Salut, dumneavoastră, suntem Rachel, vom face o nouă profilare trăsnită. Dați-mi șanță să se încep. Haide! Uitați-mi 2 minute. Și vom face tot curând, el inclusiv. Bă, s-a strâmbat, frate. Am dat... Nu facem și cu strâmba, că e imposibil, nu? Am dat eu pe, uite, am dat eu pe asta să se vadă, vede frate și Doamne, să strâmbești nebun. Da. Aici va fi cu reacții, să vedem reacția fiecare. La fel cum a fost la ăla cu îngheață gura. Da. Cu primul episod. Fac, trebuie să... Ia să le. Doamne, cum se moacă are, atunci să ne moacă, mă. Dar tu vezi aproape cum e. Bă, nu înjura. Îmi pare și lasă o pace. Bă, dacă mai înjuri, închid video-ul, să știi. Da. Noi n-am înjurat în niciun video, nu, Andrei? Nici nu vrem. Da. Ne crede lumea. Păi, pleacă Rex odată. Pleacă Rex. Nu-i loc de tine aici, Rex. Ia, unde? Asta-i, să dau și eu. Hai cu boale, bă. 4. Mai are 4 boabe. Oameni buni, mai are doar 4 boabe. Apoi este rândul lui Andrei. Oh. Bă, Rex, stai ținte. Ce tare. Ăsta a fost un challenge epic. Ce-a făcut? Hai, Andrei, e rândul tău.